Si! Salut tot omul și bine am jucat primul episod de pe Clash Royale. Astăzi suntem împreună cu Dani și are episodul de fapt pe canalul lui. Și eu filmez pe telefonul meu fiindcă el nu mai are spațiu. Este contul meu mare. Mic. Mare. Adre și punct. Și contul mic Lescu. l-am aici. Bă, da. Era să zic cu ceva de WhatsApp. WhatsApp, baby, are legendară Gravia de la Freechest. E de la Cravchest la Bahmuta. Confirm. Ce? Epico! Fuck you, motherfucker. Eu piece of you, M-a motherfucker. sunat rare și am închis. Acum? Da. Piece of you, motherfucker. Piece of you, motherfucker. Și Dani se va lupta. Hai, luptă-ție. Luptă-ție. Dragi, filmez, nu pot să vorbesc. Unde ești? Sunt acasă. Scuze, credeam că îmi lasă copii în casă. Păi și cine e în casă? Dani, Camancia. De când? De când? Spuneai că vine la tine. Cine a zis? Cine a zis că vii la mine? Cine a zis că a venit la mine? Dani, Camancia mi-a spus. Dani a zis că ai venit. Dani a zis că ai venit la mine. Nu, Dani zice că vine la tine. Căci că te-a lăsat bunica ta. Că ce? Căci că te-a lăsat bunica ta. Când am zis? Așa a spus. Cine? Dani, Camancia. Când? Cred că m-am întâlnit cu el că plecam din parc. Nu știu, bă, că Dani acum urcă. Păi eu trebuie să mă îmbrac. N-am înțeles nimica. Hai că vorbim la școală, pa. Bă, nu-l băgați în sală. Nu-l băgați în seamă. Ieri n-am fost la școală eu. Da. I-am fost la oftalmologie. Și trebuie să-ți mai Mi-a pus porți. picături. Da, trebuie să mi-ai pus permanent. Păi și acum de ce nu-i porți? Pentru că n-am! Auzi. Uite, bă, ce de grei vorbă. Iopi. Bă, i-am dat în turnul ăsta, sunt fericit și mă simt bine. Are ăștia. Heroes. În sine să mă arată go, enemy, visitor. Haide, dai. Nu știu ce să are Nathan de nou la level 8. Și-am băgat racheta, că-i fost. Da, ce? Oh, nu, n-am murit. Oh, nice, bitches, my bitch is so weak. Holding that and not too furious, to be serious. I probably do my bed. Am dat doar, nu dau și o să îl dau. Da, el da. Am crezut. Mama, bă, uite câte porți are pușuri. Ok, îl opresc. Care viză? Ziep, Bă, dar fița, n-ai. ziep, Folosesc zep. da. De 7 l-am. Da? Da. Ziep. I-a picat a ziep. Nu, ieri, la Giant Chest. Și de... N-ai văzut și de antes? Da, nu ți-am zis că am. Mamă. Is the go. What the Bă, da. fuck? Era să zic că ceva de genul tău. No! My bitches. Haide, vine pe acolo! Yeah! Vine pe cască, nu văd. Oricum nu prea-mi pasă dacă pierd. Câștigă Dani. Dar trebuie o luptă și ajungem la 7 din nou. Ba, nu mai trebuie 2. Dacă nu dă 32.
Vezi. Hai luptă-tie. Repede și forța. Ce bun e Lava Hound, mă bucură că l-am. Bă, dar nu-i de bun ăsta. Da, nu știu, n-am încercat să fac. Asta e că l-am de cu prost băgat. Nu l-am pe la bun. Nu știu de tine. Uite, Dani. Holy shit, arena. Uite cu carul ăla. Cu mine o știu cu tine. Praf. Am băgat Eros din greșeală. Și-a băgat balonul? La tine și-a băgat balonul. Bă, nu! Nu! Ți l-a dat GG-ul pe gâlii. Hai că mi-a dat one shot balonul. E bine. Bă, nu ce omoară, bă. Bomba aia de la balon. Balon. Unde e Jenny? A, e pe ți la cont. Uite, asta e de cu Bion. Și-a băgat racheta. What the fuck? 200 de joc. Gata. Lava. Behind. Le zic să te îmbraci. Witch de 3, what the fuck? Păi acum dacă pierd o să ajung la arena. What the fuck? Maia dansează cu curul meu de boss. Îmbrac frumos, de bossul meu de cur. Îi se vede burta, dar nu e nimica. Adică sunt hobos, mi-am ajuns să firmă, băiatul se ar firmă, culoarea de la buci, în picioare, papuci, șapcă de balare, cu un băia mare. Semințe de dau pleacă, ție doar îți pleacă de leală negră, prietene și se vede, da, chici, tăcăcala, directul României sunt cel mai popular, da, sunt popular, popănar, directul României sunt cel mai popular, sunt un boss. Sunt un boss. Uite, sunt bă. cel mai bun boss. Da. What the fuck? What the fuck? De ce? De ce și-a luat distret? Încă un balon. Încă un balon. Hacker. Da. Bă, 2 baloane a avut. 2. Și-mi dă și turnul. Mamă, ce, nici nu știu ce și-a băgat. Am băgat Eros repede și nici nu știu ce și-a băgat. Goblin. Ce-a făcut? M-am băgat pe mine. M-a 2 de ori. Și te scot. Mă luat cu un de level 7. Nu li dai. Nu dai. Trebuie să pregătești Valkyrie. Tu mă, spre am crezut că are ăsta legendarul. Legendară, Hongu. Fac push pe partea asta. Nu mai are nimeni Hongu Andrei, nu? Dar ăla. Bă, da, fițar. Fița. Ce bine m-am băgat. Îmbat! Boss! Mamă, uite ce push mi-am băgat. Deși dau și 2 turnuri, 3 cred că-i dau. Opa, ne legăm. Am pe picior. Uite câte schelete au făcut graveyard-ul. Da, facem mai multe cu schelete în arme, știai, nu? Mai pun la Valhalla. L-am pus la 1, 2 la Valhalla. E, și aici vom încheie episod. Da, nu? Bine. Da, nu. Primul mortar, nici n-am văzut. Bă, da, e de la Frices, parcă. De la Silver. Așa. Dani, trece pe telefonul mai puțin. Nu pot. Bine, după. Mamă, și-a băgat mirror-ul pe uciu. Eu pun pe pauză.